Salutare YouTube, eu sunt Cristi și astăzi o să vă prezint serverul Rev Network, un server non-premium care mi se pare foarte interesant și în partea mea dreaptă, sau de fapt în partea stânga a ecranului, îl avem și pe admin care stă și el aici și se uită la mine cum filmez chestia asta și mă intimidează și chestii, mă rog, oricum. Este un server non-premium pe care puteți intra și să vă jucați cu prietenii și are destul de multe lucruri. În primul și în primul rând, hai să începem cu începutul, nu? Uitați-vă la acest hub foarte șmecher cu acei dragoni superbi. Uitați-vă și cât de șmecher e dragonul la roșu, bine, și la verde la fel, dar la roșu e mai șmecher ca la verde. Vedeți? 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 Uitați-vă și la dragonii mai micuți. Tot hub-ul ăsta... Tot spawnul pe care îl vedeți este făcut de builder manual. Deci nu este luat de undeva, este făcut manual de aici, ceea ce mi se pare genial. Deci uitați-vă și voi atâtea detalii. În momentul de față sunt 130 de player pe server, deci nu poți să zici că este un server chiar nepopulat. Adică ai cu cine juca, nu te duci să joci singur. Și... De asemenea, este și puțin diferit. Uite-te și la ori parcurs și propuneri. Ok, o să mă uit. Dar, oricum ce a zis și el și voiam oricum să vă arăt, astea sunt propunerile. Dacă vrei, te rugăm să iei o carte în care să îți scrie o propunere cu ce să mai adăugăm pe server. Chestia asta mi se pare genială. Adică, în primul și în primul rând, mi se pare foarte tare că tipii ăștia țin cont de opiniile voastre, ale noastre, de fapt că ne-ai și eu joc pe server. O să vă arăt ce am jucat eu puțin pe serverul ăsta și chiar mi-a plăcut. Poți să iei de aici... o carte și să scrie propunere și o lași în chest și apoi or să citească propunerile voastre și eventual o să le adauge. Și în curând probabil că o să anunțe și eventul de Paști. De asemenea, ei fac eventuri, din câte am înțeles, zilnic între orele 8 și 9. Ceea ce chiar e ceva. Și de asemenea, hai să mergem înapoi la spawn. De asemenea, chiar arată că le pasă și că se îngrijesc de acest server. Bun, înainte de a trece la servere, hai să vă mai arăt câte ceva. Deci avem aici un tag la care te uiți și vezi informații și ai ID-urile lor de Skype în cazul în care vrei să-i contactezi. Stai, asta, preferințe în cazul în care... nu mai vrei să vezi playerii sau nu mai vrei să vezi chat-ul. În momentul de față am și chat-ul și playerii dezactivați pentru că se adunaseră în jurul meu și erau toți așa și nu prea puteam să filmez și chat-ul care era spamat cu chestii. Da. Oricum, adică să nu credeți că chiar nu e nimeni de nu vorbește pe chat, nu, pur și simplu am oprit eu chat-ul. Bun. Și să ne uităm și la donații. Dacă vreți să o donați pentru grade, pentru iteme sau pentru build-uri sau servere, intrați aici, uite, spre exemplu, hai să ne uităm la grade, poți să iei de la 5 euro VIP până chiar la Overlord pentru 75 de euro. Deci dacă ați vrea să cumpărați grad pe un server, chiar puteți să o faceți pe serverul ăsta, pentru că eu cred că o să fie un server destul de mare în viitor. Bun, de asemenea poți să cumperi iteme, mob spawner, să cumperi build-uri. Așa, să iau chiar și servere, ceea ce e... Adaugă Skype, any gaming... Ok, astea bănuiesc că trebuie să le cumperi decât de la ei, stai așa. Bun. Ce naiba, mă? Așa, gata. Am scăpat de playeri. Tot văd că dătea cineva în mine pe aici. Puh, ce oameni. Gadget-uri Rev, poți să ai muzică... Să ai gadget-uri, particule, transformări, mount-uri animale. Hai să luăm un ciuvacă. What? O vacă ciupercă. Și uite, ăsta e animăluțul meu. Puteți să aveți și voi un animăluț al vostru. Eu am o ciuvacă. De asemenea, poți să te și îmbraci, o să fiu foarte șmecher să-mi pun
pantof din piele de crocodil. Îmi iau un tricou roșu și niște pantaloni albaștri și o căscuță verde. Așa, vedeți? Foarte sexy, nu? Bun, acum că v-am arătat și din gadgeturi, stai, șterge... Op, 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 bă, ce oameni, bă! Care m-a luat și m-a aruncat? Cererea de teleport a fost refuzată. Așa. Ce naiba e cu chestiile astea? What? Ok, bănuiesc că astea sunt ceva particule. What the fuck, man? Știi ce? Hai să-i dăm bătaie, hai să trecem la servere. Și bineînțeles că poți să intri pe steluță și să te duci pe un server sau poți să intri apăsând pe aceste holograme foarte șmechere pe care eu nu le vedeam pe 1.8 și era în cea de genul ce holograme? Și eu nu vedeam chestiile astea și cred că la astea se referea prin holograme, că acum le văd. Și poți dai click, uite, spre exemplu, dai pe zombie, pigment și ajungi pe DayZ. Și e foarte șmecher, am jucat și eu puțin DayZ, dar chiar puțin, adică am intrat să văd așa cum e. Am dat, bineînțeles, fix noaptea de niște zombălăi. În momentul de față sunt... Daniel 2001, what? Ok, în momentul de față sunt alți 9 player în afară de mine pe server, deci ai cu cine juca. Mushroom Stew, hai să zicem așa. Ai cu cine juca, e o hartă destul de mare din ce am văzut. Și e un server destul de bine făcut, adică pe alte servere am văzut zombie care nu te atacau, aici m-au atacat vreo 3 sau 4 mai devreme. Chiar îmi pare că n-am filmat fază. Și da, chiar aș vrea să vă sugerez să intrați pe DayZ. Probabil că o să mă găsiți și pe mine pe DayZ jucând pe aici câteodată. Adică bănuiesc că dacă o să mă găsiți pe un server, o să mă găsiți pe DayZ. Bun. În schimb, DayZ-ul e ca pe orice alt server, e chiar fain. Atât că pe alte servere de obicei joc singur. Cred că nu prea joc. Așa că dacă or să mai fie, nu știu... Acum sunt 10 oameni. Dacă să zicem că mai vin câțiva și or să fie vreo 20, e perfect. Ok. Spawn. Hub. Așa, hub. Ok. Asta a fost DayZ, apoi Assassins. Haide. Bine, intrăm așa. Hai să luăm și noi Assassins. Bun, oh, ah, fuck, am și uitat că am la foc ultima oară când am jucat. Ah, Assassins, parkour și PvP, uitați-vă, să mă bag pentru ăla? Shit, vin după mine. Ok, cred că o să-mi iau aici. Da, mi-o iau. Aia, sunt mort. Ups. Cum ziceam, parkour și PvP combinat, dacă n-ai ce face, hai pe la un Assassin, s-am jucat și mai devreme, bine. Cred că vă puteți da seama că am jucat. E chiar interesant. Și... chiar n-am omor pe nimeni? Ok. Bă, eu nu zic, nu aveam nevoie de niște pantaloni. Și o scuță. Ok. Așa, cum ziceam, dacă vreți să jucați un minigame cu PvP și parkour, ăsta e cel mai șmecher hub. Mai ales că e și foarte populat, am văzut că erau câțiva, sunt 15-14 oameni, deci erau 15 oameni pe Assassin's. Asta e chiar fain. Dacă mai țineți minte pe ultimul server pe care l-am prezentat, erau vreo câțiva, nu știu exact câți erau, dar erau câțiva când am jucat. Ok, servere. Avem serverul de survival pe care acum sunt 41 cu mine. Pe serverul ăsta n-am jucat, să fiu sincer, dar
Interesant, are un spawn maker și ceva îmi spune că și asta a fost făcută tot de ei, adică bănuiesc că n-au luat de pe undeva chestia asta și au băgat tot și pur și simplu ei au făcut totul de la zero. Wow, chestia asta e chiar faină. Îți dau un kit foarte puternic de început, deci ceva îmi spune că foarte probabil nu este de asta, cum se numește, nu este Factions, e pur și simplu survival normal, bănuiesc că nu este și PvP-ul pus. Ok, de aici încă nu pot sparge. Sincer, nu știu până unde trebuie să te duci. Nici de aici nu pot sparge, damn, nigga. Oricum, e bine că nu mai ai începutul ăla. Pe serverul ăsta e șmecher că nu mai ai începutul de genul Fortune, ai și Fortune, n-ai un început din ăla de gen stai câteva ore până faci rost de primele diamante, până faci rost de un kit cât de cât decent. Ok, nu știu unde naibii trebuie să ajung. Ok, sunt curios, până unde, doamne iartă-mă. Ok, văd ceva construcție, deci bănuiesc că în curând o să pot să construiesc. Bine, bănuiesc că... pe aici e, cum se numește, e... Aici este deja pusă protecție, nu pot. Înțeleg. Dar faza e că deja am ieșit din zona care era protejată. Ok, gata, deja de aici putem să construim. Și să luăm chestia. Hai să-mi las totul la loc. Și pot să zic, chiar interesant. E foarte bine pentru că îți dă un kit din ăla foarte șmecher și îți dă și un bloc de diamante pentru protecție. Un bloc de diamante. Da, un bloc de diamante pentru protecție. E destul de populat, deci ai cu 5 coi, spre exemplu, chiar în momentul de față sunt 43 de oameni, când am intrat erau 40. Și un lucru interesant la asta să-l găsesc, care e PvP, Skyblock, uite la Skyblock. Ok, bun. Îți arată, stai așa, nu știu ce să iau, god damn it. Îți arată ce poți construi din lucrurile pe care le-ai tu. Uite, spre exemplu, din ce am eu, am 9 bucăți de redstone, pot să construiesc un bloc de redstone și acum, pentru că am blocul de redstone, pot să construiesc un... pot să craftez redstone. Ceea ce e fain, că nu mai stai să craftezi. Bine, poți să iei crafting-ul normal, dar ai crafting rapid, ceea ce e șmecher. Așa. Din păcate, am jucat și puțin pe aici, deci... nu vă pot arăta chiar cum a fost, cum e insula principală, dar mă rog, știți și voi cum e. Bun, acum înapoi la hub, că mai am câteva lucruri să vă arăt. Din nou, Skyblock, vă sugerez să jucați, sunt destul de mulți oameni, deci nu te plictisești. Apoi aveți kit PvP, unde te duci aici, îți iei un kit, uite să zicem, luăm Knight-ul. Și te duci și te bați cu oamenii. Bine, acum nu mai sunt chiar așa de mulți. Dar... te duci... Stai, ai ieșit de pe server? Ce om, bă! What the fuck, man? What the fuck? Mamă, ce credeam că mă moară ăla. Așa. Efectiv, PvP. Foarte fain. Ar fi frumos dacă ar fi mai mulți oameni, dar păresc că o să fie. Așa, hai să vedem. Kit PvP, Daisy, aici am fost. Sky PvP. Aici n-am fost, adică am fost, dar... Tools. N-am fost până acum, am avut impresia, știți că am fost. Ce naiba? What? Ok, deloc ciudat și chestii. Băi, man, fuck, man. Up, fuck, am luat 2 din greșeală. Damn, nigga. Damn. Așa. Bun. Stai să-mi pun o sabie aici. Știam că nu mai am sabie, mama e de treabă. De fapt, nu las cu eu pe astea, că poate o pierd. Și mă duc fără armură, că n-am de gând să-mi pierd armura.
Iau un d-asta și câteva d-astea. Și nu-mi iau nici... Asta arcul. Ups. Și am plecat. Kid, ăsta, cum se numește? Stai, că am uitat cum se numește modul. Ah, Sky PvP. Te arunci din cer, ajungi pe o platformă și te bați cu băjeții. Lol, what the fuck? Ok. Hub. Roleplay, creative și atât. Mai avem două lucruri să vă prezint. Roleplay. Știți, deci, nu știu, știți cum e roleplay. Este un lucru foarte epic pentru că nu l-am prea văzut pe aici. Îmi place că poți să folosești cartul pe post de mașină. E, știți, ca un fel de Samp cum era acolo cu roleplay-ul. Și... Chiar ce pot să zic, e foarte epic. Chiar îmi place. Atât că n-am jucat foarte mult, nu știu exact cum se joacă. Dar, de ce nu poate intrați voi și poate cândva o să joc și eu poate o să fac chiar și un live cu asta. Habar n-am. O să văd oricum. Roleplay, foarte epic, chiar n-am văzut pe multe servere și o să terminăm cu creativul pe care îl știe toată lumea, efectiv îți iei o zonă de asta și te apuci și construiești tot ce te taie capul și o de fapt chiar n-a construit nimeni pe aici. Ok, nu prea a construit nimeni pe aici. Așa că dacă n-aveți face, hai să construim lucruri pe acest server. Bun, cam astea au fost toate game modurile pe care le are acest server. Este un server destul de drăguț. O să vă las IP-ul în descriere și în titlu. De asemenea, chiar v-aș sugera să intrați pe el. Am văzut că oamenii chiar se ocupă de server și chiar le pasă tot și voi, mai ales chestia cu propunerile, cu eventurile, chiar se ocupă. Așa că dacă nu aveți ce face și căutați un server non-premium pe care să jucați, eu zic că asta ar fi o alegere foarte bună. Până la viitor, eu am fost Cristi, cam asta a fost tot pentru această promovare. O zi bună în continuare. Bye, bye!